Hei, salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Este un episod în care ne vom juca jocul FIFA, mă rog, calculatorul îl va juca și am făcut un campionat mondial, doar că nu cu 8 grupe și cu 4, pentru că dacă aș fi făcut cu 8 era foarte greu, așa că am decis să fac cu 4. Astăzi vom face 2 meciuri din această grupă, grupa A, formată din Egipt, Irlanda, Anglia și Norvegia. Turneul se organizează în România, adică toate meciurile se vor juca în România. Voi încerca eu să editez pe acolo, să fac, pentru că, din câte știu, este o posibilitate de a face turneul să se joace într-o singură țară și voi încerca. Și primul meci este Anglia, naționala care în 2018 a ajuns până în semifinale, și Norvegia, o națională mai slăbuță, dar care îl dă pe Erling Braut Haaland, unul din cei mai promițători tineri. După părerea mea, după Mbappé, este cel mai bun. Și hai să vedem cine va câștiga. Voi nota aici scorul în prima grupă și astăzi vom mai avea un meci, Egipt contra Irlanda. Chiar acum vreau să scrieți în com cine credeți că va câștiga. Eu cred că Anglia. Acum voi intra în meci, voi pune pauză până începe. Vreau să vă arăt că le-am dat pe legendari ca să joace foarte bine jucătorii. Bun, va începe meciul acum. Aici n-am reușit, n-am putut să fac chestia cu să fie organizat în România. M-am făcut și poze. Ce meci tare avem. L-avem aici pe Barkley. Pierde mingea, este Berges, Elas. Îi văd aici de jos. Berge la minge. Berge, o pasă destul de bună către Odegaard. Odegaard pierde mingea și el este un tânăr foarte promițător. Odegaard, dar nu prin top 10, să spunem. Aici este Harry Kane, capitanul Angliei, pierde mingea, dar este în spate Barkley driblează, îi trimite lui Rice înapoi la Barkley. O pasă bună către Sterling, pas către Royce cu capul. Barkley, Henderson, foarte multe combinații făcute de naționala Angliei. Acum Anglia recuperează, Henderson pierde, acum este Odegaard, Sels, pase către King, Odegaard înapoi la King. Odegaard are o minge destul de bună, dar cred că stă acolo Dier peste el, sau Trippier. Nu știu cine era, dacă era Dier sau Trippier. Kane pierde mingea, este acum la El Yoshi. Se lans către Berge, o pasă înapoi. Acum este Odegaard. King pierde mingea, acum Henderson este pe cale de a acționa. Îi pasează lui Rice către Kane. Dintr-o împiedicare, cumva se duce mingea la Rice, care îi pasează către lui Sterling. A ieșit de aici. Avem prima ocazie. Scoate portarul Norvegiei. Nu prea ați înțeles deoarece a ieșit, dar uitați cât de aproape a fost să marcheze Kane. Acum va fi corner pe care îl va bate Henderson. Din câte știu, este foarte mic. Henderson scoate portarul Norvegiei, pe care habar n-am cum îl cheamă, întoarce pentru Rose. Maguire, o să mai pun și pauză ca să avem timp să filmăm tot ce se întâmplă. Haaland la minge, pasă către Odegaard pierde mingea, care acum este la Maguire, pasă către Rose. Barkley către Rice îi trimite lui Henderson.
Rice și Henderson fac o combinație frumoasă. Acum mingea este la Barkley. Barkley în sus pentru Sterling. Sterling, jucătorul Manchester City. Rose din nou. Sterling pierde mingea, dar este în spate Rice. Rice către Kane, destul de slab și prinde portarul Jartien. Este Odegaard la minge, aici este blocat, revine mingea, Odegaard. Nu v-am arătat toată faza, deoarece de-abia târziu au început să pătrundă. Sterling, Rose. Nu era nimeni acolo. Este la minge Haaland ține perfect, pas către Selens cu pas către Berge către El Yosunui. Nu pot să le citesc toate numele pentru că sunt foarte grele, mai ales cele ale norvegienilor. Se termină prima repriză 0-0, un meci foarte strâns. Nimeni n-a reușit să marcheze. Revenim cu repriza a doua. Pătrund destul de multe englezii, dar fix când a pornit firma au pierdut. Dar acum este un atac al norvegienilor. Haaland către King, o pas către Odegaard către Berge, El Balabiu, nu știu ce scrie acolo. Da, nu prea avem aici, va trebui să pun pauză pentru că nu prea se întâmplă nimic. Ba da, iată cât de aproape erau să marcheze norvegienii la această fază. Bun, s-a făcut și schimbări, a ieșit Barkley, a intrat Winks, după cum vedeți, și Charlotte a ieșit și a intrat, adică a ieșit King și la Charlotte. Dar stai, nu înțeleg, King e la norvegieni sau e la amândouă? Nu înțeleg. Winks către Henderson, o pasă destul de bună, acolo, Kane, nu înțeleg cum n-a putut să marcheze Harry Kane. Nu înțeleg cum n-a putut să marcheze Harry Kane, nu prea s-au creat ocazii deloc, în afară de acel cap scos de portarul norvegienilor și această ocazie foarte mare a lui Harry Kane. Iată din nou pe englez, pătrund, dar iarăși pierde mingea Sancho, pe care nu prea l-am văzut. Iată aici pasă către El Oshui, întoarce lui Alesami către Selans, Haaland pierde mingea, Trippier se duce în margine, întoarce pentru Henderson. Da, un meci foarte plictisitor. Au greșit norvegienii, n-am putut să filmez. În păcate Kane ține de minge, Kane nu mai reușește. Și acum din nou sunt norvegienii cu El Yosuo și încearcă Kane să recupereze, dar nu reușește. Sunt destul de mulți acum, acolo sunt 4, dar doar 3 sunt în apropiere. Un tiki-taka frumos. Acum este Haaland. Nu am putut să vă arăt, dar a centrat Haaland de undeva de aici și a prins portarul care era pe acolo. Ce acrobatic! N-am putut să... Sancho la minge. Sancho are destul de mare viteză. Sancho întoarce pentru Kane. De fapt nu cred că era Kane, dar după aia a dat pasul lui Henderson. Sterling în margine. De fapt nu prea este în margine. Winks către Trippier. Henderson. Pase către Sterling. O să mai apară un videoclip astăzi pentru că nu pot să filmez mai mult de un meci pe episod. Hai mă cu cap. Bă, deci nu se poate. N-a marcat nicio echipă. Și se fac din nou schimbări și este aproape de final. Mai este un minut și plus 2-3 minute de prelungiri. Intră jucătorul de la Manchester United, Marco Rashford. Aici nimic. Nu putea să-ți dea oricum penalti pentru că era norvegian care s-a accidentat, dar nu chiar a fost de galben. Aici, cât de aproape a fost Jadon Sancho, am rămas cu sufletul la gură, am crezut că va marca.
Da, scapă cumva mingea, face porții și Sancho ratează. Nu s-a dus timpul, doar că mai sunt câteva secunde, probabil o să degajeze și asta a fost meciul și episodul. Sau mai au o ocazie englezii, nu, se termină meciul. Un meci destul de plictisitor, vom nota aici, imediat. O să vă arăt ce e chiar acum, sau peste câteva secunde, versus Eng. Stați că eu sunt atent și la telefon să nu se închidă ceva. Și s-a terminat 0-0. Ambele echipe câștigă un punct, deci nu o să fac clasamentul, o să las așa, un punct, stați puțin ca să nu mă uit să scriu mai bine, un punct Anglia și un punct Norvegia. Și știu că se face cu locuri, dar eu acum nu pot. Uite, aici a fost și ratarea lui Sancho și cam atât a fost episodul. La revedere!